Abre o subterrâneo com o vosso prafato, e este sabão aqui de parte de tudo. Vêem, põe uma grila, faça um fio de drenagem. Numa que não vem exterior, mas dá bem interior. Aí você sente como é... E aí, para cá, você não vai fazer o que acontece aqui. Você se dispara, você vai. Vai, vai, vai. Nu e problemă. Păi, poate... Noi spunem, poate și ați cum ar vorbească, ești mai la dos. Așa, să închidem drum și... Da. Ok, haideți să-mi dau cu lei. Păi, suntem gata? Da, da, da. Okay. Bună dimineața și bine v-am găsit în această subterană de la Gara de Sud. O subterană care acum încă o perioadă de timp în urmă și dumneavoastră ați fost unii dintre reprezentanții mass media. Aici era un biceu public. Deci plin absolut de tot ce vreți. Fără lumină, nesigur, se putea întâmpla orice. Și în acele circunstanțe oamenii traversau, pentru că nu pot traversa, ținând cont de faptul că traficul este foarte intens la suprafață. Și probabil că orice soluție în această privință, veniți! Orice soluție în această privință ar fi una foarte complicată. Este una din cele trei subterane, o să mergem la fiecare dintre ele trei. Să vedem că au fost reabilitate în această zonă, inclusiv la Ministerul Apărării și la stația Terminus. Vreau doar ca să cunoașteți că s-a depus efort în această privință. Față de pretură și față de cei care au realizat lucrările unele obiecții legate de faptul că sunt unele neconformități de
să spunem așa, acumulare a apelor în această zonă. Acum o echipă de ingineri suplimentari examinează că sunt subterane, că sunt cele care vin de la suprafață. Cât de umbrător aveți nevoie ca să eliminați problema? În maxim 2-3 săptămâni vor fi executate lucrările de eliminare a apei din suprafață. Aici după 3 săptămâni o să vinim cu toți împreună să ne uităm care este situația aici la fața locului. Acum, ceea ce este foarte important, vreau să vă invit să mergem la celelalte subterane care la fel erau deșeuri publice în municipiul Chișinău. Așa cum am spus, până la sfârșitul mandatului urmează să le reabilităm pe toate și așa cum știți dumneavoastră, niciuna până la începutul mandatului meu practic nu a fost reabilitată în municipiul Chișinău. Cred că în 30 de ani se putea măcar una, două, trei. Cam asta e. Sunt foarte multe proiecte pe care le vom avea în anul 2020 și 2. Acum, dacă tot să ne referim la subterane, se lucrează în zona celei de la Calea Ieșilor, în Pipilescu la Botanica. Sunt unele aspecte legate de partea de birocrație, să zicem așa, licitații, judecăți, pentru că sunt amplasamente diferite în acea sau altele zone. Pe final vreau să vă spun, așa cum ziceam, toate subteranele de municipiul Chișinău până la sfârșitul mandatului vor fi reabilitate. Este un obiectiv și probabil că vreau să vă demonstrez pentru prima dată în istoria Republicii Moldova că practic tot programul electoral poate fi implementat în 4 ani de zile dacă îți dorești acest lucru și dacă depui efort, dar nu bați limba și câmpii așa cum ne-am obișnuit să vedem în unele circunstanțe. Întrebări. Domnule Ceban, ce ține de subterana de pe Bulevardul Dacia? Dacă țineți minte, atunci un bărbat a avut de suferit și au fost mai multe promisiuni, dacă a fost deja inclusă într-un proiect? Deci vreau să cunoașteți că un partid și-a asumat, și ați văzut dumneavoastră, ați participat ca mass media, un partid și-a asumat că va reabilita acea subterană. Noi am rămas deschiși și am zis că ok, sunt atâtea lucruri de făcut în municipiul Chișinău că oricine poate să se apuce de orice, atâta timp cât acest lucru este legal, să pună umărul și să facă lucrurile să se întâmple. Iată că au trecut 2 ani și nu se întâmplă. Noi am tot trimis demersuri, am tot trimis scrisori, am tot trimis solicitări. Spre regret nu se întâmplă. Deci ceea ce am luat ca și decizie în luna decembrie este să includem în planul de finanțare pentru anul viitor, subterana despre care spuneți dumneavoastră, este vorba despre intersecția Dacia-Dece-Baltraian și va începe reabilitarea în acest an în cel mai scurt timp. De ce nu au fost făcute, nu știu, poate măcar niște lucrări cosmetice? Au fost făcute lucrări cosmetice, deci s-a intervenit pe acele scări. Repet, noi am solicitat ca cei care și-au asumat să-și onoreze obligațiuni, n-a fost să fie. Am intervenit minimum în acea zonă, dar așa cum am spus și în alte părți, vom face, dacă până la urmă a fost o bulă de săpun, vom face noi, e datoria noastră. Am avut încredere, mă rog, se întâmplă. Cât costă de regulă reabilitarea unei subterane? În funcție de ce ne propunem să fie făcut. Aici au fost licitate lucrări la 7 milioane de lei, până la urmă au fost 4 jumătate în totalitate. Deci vorbim de ceea ce este pe toate 3 zone, plus donații din partea agenților economice în această privință. Din toate subteranele din capitală, câte mai au nevoie de reparație integrală și câte deja au fost reparate? Bine, astăzi 12 sunt pe final. Mai avem aproximativ 8, să zicem așa, dar care iarăși sunt unele în lucru, altele în proiectări, altele în... Până la finele mandatului, toate vor fi reparate. Deci toate, toate. Așa cum am spus și eu când spun, mă țin de cuvânt de obicei. Deci totuși din totalul au rămas încă 8 care trebuie reparate. Au rămas încă 8, dar mai sunt încă 2 ani de mandat. Anul ăsta vom mai repara încă 4-5, ca să lăsăm așa pe la anul, să fie un desert. Nu trebuie asta, să digerăm chiar atât de mult. După ce a fost dată au fost
fost inaugurată cea de la Ciocana Subterană, au apărut imagini că ea a fost inundată un pic parțial. Astfel de probleme ar putea să veni și aici? Sau să aici sunt cele mai mari probleme din oraș. Pe Ciocana s-a rezolvat, pe Aleco Rousseau, dacă vorbim la intersecții, s-a rezolvat. Este vorba și de starea carosabilului la suprafață. Lucruri pe care noi încercăm să le testăm în procesul când sunt proiectări, să le evaluăm. Proiectele sunt învechite, infrastructura a fost schimbată sau nu a fost întreținută. Ziceam, aici e cea mai mare problemă la această etapă, dar iată, pretura ne dă asigurări că în 3 săptămâni se rezolvă. Să vedem cum se rezolvă. Aici se acumulează apă, iată, în zona asta. Dar, repet, e mai bine așa și cu lecțiile învățate ulterior, o să vedem unde este problema pe final, pentru că inițial nu ne dădea bătăi de cap această istorie atunci când s-a apucat lumea de reparație, pentru că aici nu este de o zi, nici nu este de două, au tot fost unii agenții economici după care s-a intervenit pe altă. Dar trebuie să știți că aici era plin de rahat, întuneric și oamenii așa traversau. Apropo, noi pe undeva avem și poze, dacă ia dați-ne poze să arătăm cum a fost aici frumusețea. Ia uitați-vă, gara de sub. Ia uitați-vă ce era aici. Arătați la cameră. Ia uitați-vă, mai avem și înăuntru? Da, sau? Acolo nici nu se vedea înăuntru, iată. Ca să știți ce era aici. Partea de sus, iată. Asta e acum, asta e partea de sus. Și până la urmă, ceea ce am vrut să spun și ceea ce vreau să zic și să afirm, foarte clar, da, se mai întâmplă că undeva mai greșim. Avem sute de proiecte în municipiu. Că dacă undeva s-a surpat ceva, sau undeva s-a acumulat un pic de apă, ne asumăm aceste lucruri. Ne asumăm și lucrările care nu sunt făcute tocmai calitativ. Vor fi reparate din banii celor care trebuiau să facă aceste lucrări. Dar vor fi reparate. Deci nu fugim, că am văzut că tot felul de oameni postează tot felul de istorioare, pe tot felul de, cum se numește asta, rețele de socializare. Apropo, ieri ați primit o bună parte dintre dumneavoastră facturile la gaz. N-am văzut niciun deputățel, niciun ministru, nimic, absolut, toată lumea a dispărut. Se dau ordine pentru nu știu ce. Păi, cu $100 mai mult gazul, lumina de 2 ori, solicitare de scumpire. E ok așa? Nu e adevărat, acum facturile au venit pe anul trecut. Sigur că da. Nu e adevărat că eu tot am primit factura, nu știu cum dumneavoastră. Deci vreau doar un singur lucru să înțelegeți de unde vine indignarea mea. Pentru că tot mi se reproșează că eu critic guvernarea. Da, o critic. Acum vă explic de ce. Pentru că acțiunile guvernării mă costă astăzi și costă primăria plus 90 de milioane de lei doar pentru gaz pentru ultimele și următoarele câteva luni. Repet, 90 de milioane de lei în surplus, bani pe care nu trebuia să-i planificăm din cauza prostiei și dominației la negocierea gazului. 90 de milioane de lei, asta sunt banii pentru o infrastructură pe care îi dăm pentru toate suburbiile, școli, grădinițe, apeduc, canalizare, drum, fără transport. 90 de milioane de lei este întreg iluminatul, că am văzut că au criticat că a căzut pilonul. Da, mă, a căzut pilonul. E adevărat. Pentru că din 1980, noi am început, acum 2 ani de zile, să schimbăm pilonii, că așa au fost și pe calea Orheiului și pe multe altele. Și tot au fost criticați atunci. Cu 90 de milioane de lei schimbam tot iluminatul LED în municipiul Chișinău și în suburbii. Dar asta sunt foarte indignat. Și am tot dreptul să fiu indignat, pentru că nu mi s-a compensat un leu. Deci 90 de milioane de lei, asta ar însemna aici la 3 subterane, au fost 4,5, împărțiți, ca să înțelegeți ce am fi putut face cu acești bani. Și acum trebuie să-i dau pentru prostia și incompetența unor oameni de la guvernare. Sau șantajul lui Rusiei. Asta sunt bani pe care puteam să-i dăm pentru grădiniță, pentru școală. Asta este. De ce ar aici este guvernare dacă e un șantaj a Rusiei, a prietenilor partidului? O să vă duceți dumneavoastră și o să-i întrebați în continuare. Partidul dumneavoastră, ca bun prieten cu Rusia, ar fi trebuit să negocieze acest preț. Ori nu? Am înțeles. Mulțumesc.
Alte întrebări sunt? Da, nu mai avem. Haideți. Da, deci domnule, ceva vreau să ne spuneți despre echipa dumneavoastră din partid, dacă ați putea să ne dați câteva nume, dacă se regăsesc acolo colegi din partidul PSRM. La ce vă referiți? La partidul pe care l-ați format. Deci cine sunt colegii dumneavoastră? N-am zis că am format un partid. Am spus că inițiez mișcarea de alternativă națională. Păi cu detalii o să revin în scurt timp. Asta e altă latură, pentru că am văzut cu tot critică oameni. Le dau frisoane aceste lucruri. Vreau să vă spun cu certitudine că vom fi foarte corecți, vom fi exemplu pentru fiecare. Cu detalii în această privință voi reveni în foarte, foarte, foarte scurt timp. S-a supărat Igor Dodon când a aflat că l-a părăsit? Repet, cu detalii la toate aceste subiecte voi reveni în scurt timp. Acum vă invit să mergem în celelalte două subterane. Vă rog tot să ne spuneți, preconizați pe viitor să candidați iarăși la funcția de primar sau poate aveți o țintă mai înaltă? În cel mai scurt, acum am zis, iată, toată preocuparea mea este municipiul Chișinău și vreau să vă spun și să mă credeți că sunt un om de cuvânt. Toate proiectele pe care le-am început vor fi duse până la capăt. În acest an vor fi proiecte mai multe, cu toate bețele în roate, și cu toți trolii și cu toată cohorta asta de incompetenți care în fiecare zi ne caută nod în papură, dar nu văd bărna din ochii lor. Deci vom duce la capăt foarte multe proiecte. Trotuare, drumuri, grădinițe, școli, în suburbii, apeduc, canalizare, iarăși, instituții educaționale, instituții sociale, transport. Tot ce ne-am propus. Pentru prima dată în istoria acestei țări, vă dau garanții, veți vedea că un primar poate să-și oreze toate obligațiunile din programul electoral. În 4 ani de zile. Toate. Poate chiar și mai mult. Sunt acolo niște nuanțe care țin de relația asta cu guvernul. Fac acest apropo, virgulă, pentru că am mai spus și la alte emisiuni, dar să nu ne întâlnim peste 2 ani de zile să ne spuneți, domnul Geban, uite, ați spus asta. Deci o să luăm punct cu punct. Sunt doar 2 sau 3 apropouri, virgule, la care o să revenim în acest subiect. Notați. Și o să vă demonstrez că un primar care vrea să facă lucrurile să se miște, nu să bată limba la microfoane, nu să stea pe Facebook de dimineață până seara, în loc să iasă în teren să vadă ce se întâmplă acolo, poate face. Poate. Și un primar cu o echipă extraordinară, că eu am o echipă tânără foarte bună, cea mai bună, eu zic, și o să demonstrez acest lucru în continuare, poate face un lucru foarte mare. Ați promis că veți fi apolitic. Cum rămâne cu această promisiune? Dar ce ați văzut politic aici? Mă refer la mișcarea pe care... Eu vă întreb, dar ce ați văzut politic aici? Că facem... Că-i critică că au dat cu ăștia în gard cu gazul? Păi au dat. Dumneavoastră ați văzut detalii pe contract. Nici eu, nici până astăzi. Iar e secret comercial. Am zis, acest partid nu trebuie să se numească Acțiune și Solidaritate, dar trebuie să se numească Partea Săvârșenă Secret, nu? Eu mă refeream la mișcarea națională alternativă națională. Eu critic guvernarea pe ceea ce constituie partea care vizează fiecare cetățean. Pentru că pe dumneavoastră vă vizează. Pe dumneavoastră v-au furat de 2 ori. Deci odată că vă s-a băgat mâna în buzunar pentru plata facturilor, pentru celelalte scumpiri în lanț și a doua oară, pentru că dumneavoastră sunteți și ceilalți sunt contribuitori la buget. Și doar acum 90 de milioane i-am pierdut pentru prostimea acestor guvernanți. Proiecte care nu s-au realizat. Deci, asta înseamnă că de 90 de milioane n-am făcut trotuar, drum, gard, ce vreți? Pavilion la grădiniță, grădiniță, școală, vă ziceam, subterană. Pur și simplu i-am dat și mi-au compensat 0 lei. Eu nu trebuie să fiu rău? Eu pot să fiu și obraznic în acest sens. Pentru că mă deranjează și pe dumneavoastră trebuie să vă deranjeze. Exact cum vă uitați în buzunar, ați scos factura, v-ați uitat la venituri. Și ce faceți? Vă indignați. Și eu mă indignez. Pentru că eu planificam ca acești 90 de milioane de lei să ajungă pentru fiecare dintre dumneavoastră. Pentru că sunt banii dumneavoastră. Asta e. Domnule Ceban, îmi cer scuze. Da. Dumneavoastră a spus că sunteți primarul care veți îndeplini cumva toate vă veți toate promisiunile din programul. Am zis cu electoral, da? Doar câteva apropouri. Ok. În ceea ce ține lărgirea bulevardului Mircea cel Bătrân, ați spus că va fi lărgit până la strada Bucovinei. Începem. În ceea ce ține E finalizat practic proiectarea.
Ziceam, acolo au fost foarte mari probleme. Puteți spuneți și ceva despre termene, vă rog? Este planificat și ca resurse financiare pentru acest an. Suntem în proces de finalizare a proiectării străzii însăși bulevardului. De ce vă spun asta? Pentru că am avut un proiect care era din 2010, dar s-a intervenit pe liniile roșii. Adică cineva a vândut terenuri, așa, alea pe alea, cum era. Cine? Păi cine? Organele de drept să stabilească. Eu cred că este cel mai... Noi putem să vă dăm detalii pe zonele cadastrale, ca să vedeți. Acum, noi încercăm să ocolim aceste zone, dar drumul va fi inițiat... Eu sper că nu avem probleme pe licitații, dacă nu avem probleme pe licitații. Pentru că asta s-a întâmplat pe podul Mihai Viteazu. 2 ani de zile, 4 ori licitat. Drumul, dacă nu avem probleme pe licitații, va fi inițiat în acest an. Altceva? Mergem și la cealaltă? Stațiile sunt noi, roșurile de gunoi sunt noi, așa că încercăm să facem, să schimbăm toate lucrurile compromitente pe infrastructură. Iluminatul a fost schimbat pe această zonă, urmează să intervenim și cu alte detalii de javan, dar suntem în examinarea rețelelor. Nu vreau să anticipez niște lucruri care eventual ar putea să nu se întâmple. Eu vreau ca lucrurile să... Păi asta acum vedem tot ce este în subteran, pentru că asta e cea mai mare problemă. Nu e o problemă să schimbăm stratul de carosare. Problema este ce este jos. Deci eu v-am făcut un test de consolidare pe partea asta, de consolidare pe care îl spunem. Asta se întâmplă. Deci zona asta, nu că nu am fost făcut de test de consolidare pe partea de tot. Următorul e și devece, să fie văzut. Ai un reporter așa și un așa ca să fie egal. Culeac metropol. Dar... Microfon. Оля. Это были ужасные... Туалеты, скажем так. Потому что здесь было небезопасно.
была страшнейшая вонь, все было разбито, вот можно увидеть. У нас есть и видеоматериалы, мы поделимся с ними. Это буквально несколько месяцев еще назад. Ну, работы мы анонсировали, не знаю точных, по оценкам как бы специалистов, это было около 7 миллионов. Конечно, в итоге это обошлось 4,5. Все три подземных перехода, еще раз повторяю, общественных туалета на самом деле сделано. Вы видите и антивандальное стекло, и стоки есть только в одном подземном переходе. Сейчас достаточно неприятные, скажем так, проблемы с аккумуляцией воды. Ну вот придурок говорит, что в течение там 3 недель решит, потому что подключили инженеров на стадии, как бы, собственно говоря, проекта и работ. Проблем как таковых мы не обнаружили, учитывая то, что не только в подземном переходе велись работы по консолидации, по модернизации, но в том числе наверху полотно, ливневая система, где она есть. То есть, в принципе, не должно было быть проблем. Есть в том месте, одном из трех, я хочу сказать, что все переходы подземные, как и все другие обязательства, которые взял перед горожанами, мы исполним до конца мандата. Несмотря на те палки, которые в колеса нам ставит центральная власть, еще раз повторяю, я не хочу, чтобы кто-то принял это каким-то образом, что вот нам нечего делать с ними, ссориться. Нет, просто такой бездарный, скажем так, некомпетентный, а еще и ворчливые, и ищущие палки в колеса ставить власти, я не знаю. Я хочу просто отметить, вот вы меня спросили про стоимость, да? 90 миллионов мы сегодня должны отдать на содержание, на дополнительные компенсации, деньги, которые мы не планировали, из-за их тупости и глупости. Вот здесь потрачено на 3 подземных перехода 4,5. Вот представьте себе, сколько можно было сделать за эти 90 миллионов. Поэтому я не ссорюсь, потому что мне вот нечего делать, да? А потому что те проекты, вот я смотрел, как они, я повторюсь, пусть это будет на русском языке, значит, повторюсь, смотрел с каким сарказмом, с какой просто, значит, ну, я не знаю, как это оценить по-человечески, да, ну, упали столбы на виадуке. Ну, понятно, да, инфраструктура 80-х годов советского времени. А что вы сделали для того, чтобы все это поменялось? Да, мы меняем сотнями столбы, освещение. За 90 миллионов, которые мы сейчас должны потратить из-за глупости этих товарищей, которые во власти, можно было поменять все освещение, все столбы в Кишиневе. Все, еще раз повторяю. Это чтобы было понятно, уровень, значит, зашкаливания наглости с одной стороны, а с другой стороны просто отношение к собственному граду. Мало того, что они в карман к вам залезли, они повторно залезли к вам же в карман, забрав деньги у муниципалитета. И пропали, вон, вчера как страусы все пропали. Значит, их беспокоил один или два столба, понятно, неприятно, не дай бог трагедия, да? Но так ржать, извините за выражение, да, как вот кони Прижевальского. Ты что, ты чего ожидаешь? Смерти кого-то? И тоже будешь ржать? Возьмитесь за дело, не сидите в фейсбуках. Вчера я видел, они вместо того, чтобы прокомментировать, что происходит, они просто спрятались, и никого не было видно. Ни депутатов, ни троллей, ни министров, ни, ну, там, президента награду кому-то дал. Ну, как, вот нормально, как бы, да? Тут весь народ ловит, на $100 подняли газ, всем пришли платежки, в два раза запросили увеличение, значит, на электроэнергию, а мы награды даем. Тоже, наверное, нормально, в принципе, можно как бы и этим заниматься. Народ именно для этого их избрал, чтобы они в момент, когда самое худшее состояние дел в стране, ну, кто-то награды давал, а кто-то еле-еле с похмелья, значит, вставал и пропадал. Господин, да. Вернемся к подземным переходам. В этом году еще планируется сколько? Завершим все до конца мандата. Больше 12 сейчас мы сдали или в работе уже в конечных
работах. Еще раз повторяю, можно было сделать за 30 лет хотя бы один, не сделали ни одного. Я понимаю критику, нормально, мы к этому трезво относимся. Если что-то не доделали, сделаем, переделаем за счет тех, которые должны были всю эту работу сделать. Все. Не ошибается тот, кто ничего не делает. Сотни проектов сегодня в Кишиневе. Нельзя не учитывать, что это в том числе человеческий фактор. Люди. Люди, которых они гонят из страны. Сегодня посмотрите, что творится на границе. Посмотрите, что творится на границе. 27 тысяч человек за день. Ну, допустим, часть из них это тех, которые приехали. Часть, которые уезжают на... каникулы. Вот спросите Притаров, как им и насколько им легко сегодня найти экономического агента, который дал бы нормальную зарплату, с которого человека потребовать, собственно говоря, нормальную работу. Давайте. Да стили-то... Ну, большинство, если вы заметили, все-таки в этом стиле и на... И на Чеканах, и на Ботанике, и в центре, и на Буйканах. Вот. Все доделаем, сделаем, чтобы было, ну, скажем так, минимально приятно и комфортно. Я вам хочу сказать, что ну, ничем не уступает, и даже, может быть, в некоторых подземных переходах, если мы говорим, лучше, чем те, которые мы видели там в Европе или на Востоке. Ну, кто бывал, да, начинает Москвы и заканчивая там, не знаю, другими столицами в Европейском Союзе, где у нас тоже немало подземных переходов. Поэтому это вот очень важно сейчас содержать в нормальном состоянии. Очень хочу попросить людей, наших горожан, гостей столицы. Мы видели разного рода проявления. Кто-то свою нужду справлял, и это было снято на камеру. Кто-то бросал мусор. Надо понимать, что все это наше. Все это за ваши деньги. Вот. И надо это беречь, если мы хотим, чтобы состояние было нормальное, а проходя через подземный переход или через парк, через сквер, чтобы у нас не было запаха. Да. Am zis, estimat au fost la 7 milioane, după ce s-au făcut toate licitațiile, prețul final a fost 4,5 milioane, plus unele donații din partea agenților economici care au desfășurat lucrările în această privință. Și repet, deci aveți obligația, domn Pritura, să finalizați lucrările acolo la Gara de Sud. Asta este foarte important. Altceva? Ne duceți la cealaltă? Haideți, am și noi de trezi. Ну, шить курьер.
Sau așa. Ia așa. Nevoastră. Dacă insistați, am să prins. Și ce părere ați avut când ați văzut pe fără? Ce părere poți să am? Am aceeași părere ca și Caterina. Au mirat cifrele. Cenzurat? Cum doriți. Hai să mai vine să nu ne extimăm. Am vrut să zic că asta e cea mai mare din astea. 3 subterane, are 66 de metri și la fel a arătat ca un liceu public anterior. Dacă să revin la ceea ce ați spus dumneavoastră, eu mi-aș dori foarte mult ca oamenii care vin în diferite funcții publice, nu contează că sunt primari, că sunt miniștri, că sunt parlamentari, că sunt alți funcționari sau sunt în funcții cu demnitate publică, să-și onoreze obligațiunile față de cetățeni. Oamenii așteaptă rezultate, oamenii mai așteaptă vorbă. Și da, eu ca și toată lumea sunt foarte indignat de ceea ce mi-a venit în factură. Cu cât a venit mai mult? O să revin cu detalii.